Bine ați venit la un episod din Minecraft. Android. Episodul 3. Chestia este că nu s-a handicapat la engleză. Da. Am făcut eu că am îmbunătățit la casă, o să vă arăt. Unde e ușa, așa, ușa. Uite, vedeți, am făcut câteva îmbunătățiri la căsuța noastră, frumoasă. Gănim căsuță. Hai vedem tot cu noi. Și găsesc iron. Că am nici un pic de iron. Dacă vreți, uitați-vă și voi, asta ce trebuie să trecut, anterior, studiul anterior. Vorbeam pe încet, știu. Lasă, hai de sus. Căutăm iron. O să vă învăț cum să căutați iron. Bine, o să învăț alt mod, că la care făceam eu era un pic aventuros. Pentru supraviețuire, nu pentru mine. Pentru supraviețuirea mea, așa. Ce nu se vede, boss? Boss. Nu e ca să se vadă. Hai, boss. Nu e boss lumini, uite așa. Ca să se vadă în interior unde minez eu. Bine pe toate. Așa. Așa, boss. Și nu ce minăm. Nu vedem noi ce minăm aici. O să mergând mai la dâng. Scăți mai rău. Eu o să luau înainte în jos, dar poate așa e mai sigur un pic. Poate. Mă gata, nu se vede nimic. Nu ca și pe nevoie să se vadă. Nu vedem chiar nu pe nevoie nimica. Stai cum ai o torție, că nu am nevoie de toate astea aici. Vino încoace. Vino încoace. Așa. Am nevoie de toate porcării. Nu știu unde mi-e o torsă. Am fi. Așa, hai să continuăm. Oh my god. Vreau să minez mai repede. Nu cred că o să găsesc ceva. E doar grani sau porcării. Cică. Ce are un frumos? Adică îmi dă foarte ușor de iron. Nu e ceva gen diamant. O să destul de bun la Minecraft, dar am zis că nu știu, uite mai găsit iron aici, vede și clopstone. Asta și clopstone, nu știu cum se spune. Cărbun! Cărbun e din limba română. Dar dacă trebuie să ia, face tot toporul aici. Vino încoa. Nu se mai spargi, boss. Poza să nu se mai sparge. Gata. Vino încoa. Hai la suprafață. Uite și torța nouă. Mie vinulețul meu acasă. Uite aici. Așa. Am făcut, cred că 38. Și frumos. A boldat mâncare. Mi-a zis că n-am. Ce prost am scaunul de spate. Ok. Nu fie aici. Eu știu că te prăjesc. Ce să fiu, o să prăjesc toate astea. Așa, aici o să prăjim, de fapt, nu, aici o să prăjim. Iron, nu? Restul, putem cufăr. Mai trebuie să mai facem un cufăr, dar întâi lemn avem chiar. Puțin avem. Să facem noi de lemn. Să facem noapte? Nu, mai e un pic. Nu te rog de ăsta, de ce mai apropia lemn, dar nu-mi place, frate, cum arată. Nu sunt niște ocupați normali prin jur. O să merg mai încoace, să găsesc. Uite.
E o copie. Oh, ce frumos mi-a văzut să fac asta pe câmpie. Nu o să câmpia, sincer. Și auzi ce am găsit asta. Tu că casa mea e acolo undeva. Uite, uite. O, bă, iarăși universul mi-a dat peste uite. Ce faceți? Ce faceți voi? Ce fac fetele? Așa, vin o coace. Acum ce face? Unde saltăm? Uite și pe aia. Cum pe aici. Că am văzut că nu pe merge. Mor, boss. Mor, așa treaba. Pe aici acum. O, nici ăsta nu mai am, știi? Uite altă, uite. Cât mai e. Trebuie să fac. Eu încă nu. A, boasă, mor, boasă. Dăm carne. Așa. Aici cu uite. Uite încă uite. Numai că nu o să mai am topor în curând. Sper că Ștefan să-l consum. Să mai fi ultimul copac pe care nu să mai avem topor. Și spune că cu mâna ca să nu. Cum asta știm? Unde-i capea? Oaia. Hai, nu faci. A, bă, scazi. Ce faci, mă? Gata, nu. Sticărăm. Mă joc 6 minute. Pe căsuța noastră, uite-o pe ea noastră. Sincer, nu mă întrebați de ce admit percele, am eu motivele mele. Hai, vedem o dată. Dacă nu știți, să vă fac eu acum. Uitați ce fac eu acum. Și patrurile. Nu. Uitați. Noi nu mă știu ce făceam. Nu. Nu se făcea, boss. Nu. Nu așa, boss, cum se făceam? Ei, lasă. O mă uit așa. Ok, atunci începem să ne facem la crafting. Să facem bete din asta. Foarte răgușit. Să facem toate ce avem nevoie ca un mic. Să ne drăgăm la. Topor. Nici pe chiar nu mai au. Așa. Ok. Îmi trebuie... Ok. Lună.
Așa, bețe. Pământ. Iete. Doamne, mă spun și eu. Ok. Tot mult cum altceva de făcut, nu punea sabia. Da, ce mai făcut? Până la îndezitul aici. 7. Vrei să vezi foarte că mă culc? Dacă din nu mor. De știrea că o să-mi pereți și aici, moream. Am dat și un pereți. Nu te-am tăiat. Adică i-am tăiat. Dar am știți voi. Oh my god, dintr-o lovitură am spart. Ok. Ce repede să am. Să minăm în jos sau... Să zicem că minăm în... Nu. Uite așa. Mă asigur pentru mine. Mamma mia, che non è vestito. Ok. Cred că am făcut adânc. Uite, mai era unul aici. Nu l-am văzut. Ce aia să stai? My god. Here, boss. Hai că... Îți mitu că pe lângă aia spun să găsește Diamond, nu e adevărat. Mai mic, alții că pe lângă cărbun se găsește Iron. O să povestim mai adevărat măcar. Decât cele la mitu. Mă ce răspuns asta? Oh my god. Puteam găsi ăsta, mea. Stai, vezi ce e? Nu, e. Hai, boss, o bucată. Imagine. Dacă cer o bucată. Dar cred că merg un pic cam în jos. Sper, nu prea contează. Am mirat ceva în jos. Oh my god. Cred că am mirat destul de bine. Hai sus. Nu e tot aia, boss, uite. Acum mai trebuie să sper că v-a plăcut, să dați like, hai că gata.